Salut! Eu sunt Gino de la Cel.ro, iar astăzi vă voi prezenta unul dintre cele mai așteptate flagship-uri ale acestui an, și anume OnePlus 6. Dar înainte de toate, nu uitați să vă abonați și să activați notificările pentru a fi la curent cu cele mai noi prezentări. Imediat ce ridicăm capacul cutiei, suntem întâmpinați de telefon. Telefon ce la prima vedere arată foarte bine, pe partea din spate beneficiază de un finisaj glossy, dar mai multe detalii despre acesta imediat. Pentru moment îl vom pune deoparte și să vedem ce alte lucruri ne-au mai inclus în pachet cei de la OnePlus. Aici avem un plic în care, în mod surprinzător, găsim o husă de protecție, lucru ce îl consider eu a fi foarte bun, pentru că această husă ne va proteja noul telefon de zgârieturi și de amprente. De asemenea, mai avem documentația acestuia, ce include un manual de instrucțiuni. Avem aici certificatul de garanție și un set de stickere, precum și cheița sertarului cartelelor SIM. Mai departe, în cutie avem un cablu de încărcare și de transfer date USB tip C de culoare roșie și, în ultimul rând, încărcător ce beneficiază de tehnologia Dash Charge și ne va încărca telefonul destul de repede. OnePlus 6 este un telefon cu un design modern. Pe partea din spate, acesta este acoperit de sticlă, lucru ce îl face un magnet pentru amprente și tocmai de asta vă recomand să folosiți husa inclusă în pachet. Tot pe partea din spate a telefonului avem și cele două camere foto principale cu senzori de 16, respectiv 20 de megapixeli și deschidere de f1.7. Aceste camere foto beneficiază de stabilizare electronică a imaginii și în același timp și de stabilizare optică a imaginii, tocmai pentru a vă bucura de fotografii și filmări stabile. Sub camerele foto se află blițul LED dual, precum și senzorul pentru amprentă și, în ultimul rând, brandingul OnePlus. Întoarcem telefonul și pe partea din față, în zona superioară, avem acel notch, unde avem senzorii pentru luminozitate și proximitate, earpiece-ul și camera fotofrontală cu un senzor de 16 megapixeli și deschidere de f2.0. Iar ecranul telefonului este alcătuit dintr-un panel optic AMOLED cu o diagonală de 6,28 inch, ce are o rezoluție de 2280 pe 1080 de pixeli. Acest ecran este protejat de sticlă Corning Gorilla Glass, ce este rezistentă la zgârieturi. Pe partea lateral dreaptă a telefonului avem butonul On-Off, precum și switch-ul ce ne permite să trecem telefonul pe modul silențios, acest switch având 3 poziții, pentru modul general, silențios sau pentru modul care va dezactiva complet sunetele și vibrațiile telefonului. În zona superioară avem microfonul secundar pentru anularea zgomotului de fundal, iar pe partea lateral stângă avem sertarul cartelelor SIM, respectiv butoanele pentru volum. Pe baza telefonului se află difuzorul, portul USB Type-C, microfonul principal, precum și portul jack de 3,5 mm pentru conectarea căștilor. Telefonul rulează sistemul de operare Android 8.1 Oreo, peste care producătorul a instalat interfața OxygenOS, interfață prin care putem naviga cu ușurință. În zona superioară avem comenzile rapide, respectiv notificările, iar în zona inferioară, cu un swipe de jos în sus, putem accesa sertarul de aplicații. Și acum, haideți să trecem la testele sintetice. Vom începe cu testul sintetic AnTuTu, unde telefonul s-a descurcat excelent și a reușit să scoată scorul de 258.722 de puncte. De asemenea, un scor foarte bun am avut și în testul sintetic Geekbench 4, unde din nou telefonul s-a descurcat foarte bine și a reușit să scoată scorul de 2354 de puncte în testul single core și de 8898 de puncte în testul multicore. Pe lângă testele sintetice, am decis să ne și jucăm puțin PUBG, joc ce a pornit din start pe detalii high. De asemenea, jocul arată foarte bine pe ecranul optic AMOLED al acestui telefon, mergând fluid, fără blocări sau sacadări. Din punct de vedere al specificațiilor, telefonul stă foarte bine rulând pe un chipset Qualcomm Snapdragon 845, ce vine la pachet cu un procesor octa-core ce urcă în frecvență până la 2,8 GHz. Ca actuator grafic avem un Adreno 630 și 6 GB memorie RAM.
La capitolul stocare, varianta pe care o avem în fața noastră vine cu o memorie internă de doar 64 de GB, dar există și variante de 128 și 256 de GB ce vin cu 8 GB memorie RAM, nu 6 cum este modelul din fața noastră. De asemenea, la capitolul baterie, telefonul stă destul de bine, având o unitate de 3300 de mAh, baterie ce ne va asigura o zi de utilizare normală. La capitolul fotografie, telefonul OnePlus 6 a reușit să ne facă o impresie foarte bună datorită camerelor foto cu care este echipat acesta. Pe partea din spate avem două camere foto ce lucrează împreună pentru a crea acel efect de bokeh ce va separa subiectul de fundal. Fotografiile prezintă un contrast bun și culori realiste, lucru ce nu poate decât să mă bucure. Chiar la capitolul selfie, acest telefon nu ne dezamăgește, reușind să capteze autoportrete foarte bune. Și acum, haideți să discutăm despre câteva alternative pentru telefonul OnePlus 6. În primul rând, avem Xiaomi Mi Mix 2S, ce este un telefon ceva mai accesibil cu care noi deja ne-am jucat și care ne-a făcut o impresie foarte bună. În cazul în care sunteți pasionați de fotografie, Huawei P20 este o alternativă foarte bună, deoarece beneficiază de camere foto ce au fost create în colaborare cu celebrul producător de camere foto Leica. Și nu în ultimul rând, în cazul în care vă doriți filmare în slow motion, avem întotdeauna Sony XZ2, ce reușește să filmeze cu 960 de cadre pe secundă la o rezoluție Full HD. În concluzie, telefonul OnePlus 6 se aliniază cu succes trendurilor anului 2018, oferind un aspect deosebit, având un finisaj de calitate, camere foto cu mult peste medie și performanțe excelente. Acestea fiind spuse, eu vă mulțumesc pentru atenția acordată și vă invit să verificați descrierea pentru mai multe informații și linkuri utile, precum și prețul actualizat. Eu am fost Gino și vă doresc o zi excelentă. La revedere!